Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Înainte să merg mai departe, aș vrea să mă opresc să spun despre un fenomen care pot să-l numesc spiritualizarea lucrurilor. Adică o spiritualizarea este, este corect, folosit, înțelept, dar putem fi hiperspiritual și atunci devine dăunător. Am spus și am vorbit, de exemplu, de Salomon, care vede această legătură. Am vorbit de Agar, unde scrie clar, Dumnezeu a auzit glasul copilului în locul unde este. Aș putea să-ți dau exemplu lui Ilie, când fuge în pustie, ajunge la Oreb, în peșteră, Dumnezeu zice, ce faci aici, Ilie? El răspunde și Dumnezeu zice, ieși și stai în fața Domnului. Când iese afară și sta în fața Domnului, deși în peșteră era tot în fața Domnului, dar afară era într-un alt loc, este întrebat ce face aici Ilie, răspunde în același mod, dar acum îi se dă răspunsul ce are de făcut, du-te și unge-l pe Elisei și așa mai departe. Deci avem multe exemple care arată cum același om, același problemă, dar când locația este schimbată, rezultatul este diferit. Acum, totuși aș vrea să vorbesc de hiperspiritualizare. Ce înseamnă asta? De exemplu, când arăt din Scriptură, bine, am arătat din Vechiul, am arătat din Noul Testament sau, hai să zic, din viața Domnului Iisus. Sau chiar pot să merg în Faptele Apostolilor, Petru care se urcă pe acoperiș pentru a se ruga. Sau Petru și Ioan care se duc la templu pentru a se ruga. Din nou același principiu. Alegem loc și apoi ne rugăm. Da? Dar când suntem hiperspiritual, o să zicem ceva de genul. Dar scrie, vine, Domnul Iisus a zis, închinător adevărat, se închină în duh și în adevăr, poți să te închini oriunde, ceea ce este adevărat. Poți să te rogi oriunde, ceea ce este adevărat. Dar hiperspiritualizarea ne face să credem minciuna următoare. Că pentru că nu mai suntem în Nou Testament, nu mai suntem în Vechiul Testament, n-are absolut nicio influență locul unde ne alegem să ne rugăm. Aici devenim hiperspiritual. Pentru că chiar dacă suntem în nou legământ, chiar dacă suntem sub har, faptul că locul unde ești influențează starea ta nu s-a schimbat. Da? Deci poți să încerci să fii cât de spiritual vrei tu. Principiul că locul unde ești, atmosfera în care ești, influențează starea ta, încât poate favoriza sau defavoriza o anumită activitate care vrei să o faci, nu neapărat rugăciune. Dar asta e valabil pentru orice. Gândește, de exemplu, cineva, cercetător, cei care caută soluții, da? Și are nevoie să fie concentrat, are nevoie de liniște pentru a gândi, a împinge gândire la un nivel înalt de concentrare. Ok? Și într-o zi, când lucrează liniștit în biroul lui, aduce o clasă de copilaj de grădiniță să vină acolo să se joace. În gălăgia ea poate să aibă exact același rezultat? Nu. Pentru că este o altă atmosferă. Nu că el e mai puțin deștept. Dar realitatea este, mediul înconjurător are o anumită influență asupra noastră. Punct. A nega acest lucru înseamnă ești hiperspiritual sau și puțin naiv.
Și multe cadere avem pentru că avem această naivitate unde zicem, nu, unde ne credem hiperimun. Eu pentru că sunt creștin, pentru că sunt copil, asta nu mă mai afectează. Unele lucruri doar crezi că nu te afectează. Mai continuă să stai acolo, să vezi cum te va afecta. Să avem grijă la hiperspiritualizare. Da, într-adevăr, închinătorul adevărat se închină în duh și în adevăr. Dar ascultă, locul care alegi să te rogi te poate ajuta să ajungi mai repede sau mai greu la acea locație spirituală numită duh și în adevăr. Ai. Cum ți-am spus, poți testa acest lucru. Uite, de exemplu, sunt lucruri care le trăiesc destul de des. De exemplu, dacă ești atent și deja de ceva timp ascult proteine, poți ușor să-ți dai seama când am înregistrat într-un loc unde am avut liniște sau într-un loc potrivit și când am înregistrat, de exemplu, la marginea drumului, pentru că nu știu, eram în călătorie, sau când am înregistrat într-un colț, într-un aeroport, pentru că eram în călătorie, mi s-a întâmplat asta. Puteai să-ți dai, zici, aici nu doar din cauza poate zgomot de background, nu. Chiar și modul cum transmit ceea ce transmit e puțin diferit. Pentru că nu am același stare de concentrare. Nu că sunt diferit, dar că locul este diferit. Este la fel cu rugăciune. Adevărul este atmosfera cea mai importantă când te rogi, până la urmă e atmosfera interioară. Însă, fiind ființe umane, de multe ori, ce se petrece în noi este influențat de ceea ce este în jurul nostru. Da, poți să ajungi la punctul unde nu te mai influențează nimic din exterior. Poți să ajungi acolo. Dar deocamdată am văzut, și eu am fost printre ei, doar oamenii care cred că nu mai sunt influențat, deși încă sunt influențat doar la un nivel mai subtil. Ascultă. Unele influențe sunt tangibile, dar nu pentru că ceva nu este tangibil înseamnă că nu ești influențat. Pentru că alte influențe sunt subtile. Adică nu-ți dai seama că ești influențat și totuși ești. Dacă ești expus, de exemplu, dacă intri într-un mediu unde se fumează, da? Automat simți că te deranjează, te afectează și ești de acolo. Zic, uite, asta m-a deranjat, m-a afectat. Erai conștient de ce acel mediu, cum te influența sau te afecta. Dar, de exemplu, dacă intri într-un mediu unde este un element radioactiv, tu nu-ți dai seama. Și totuși, acele radiații cauzează pagube, dar foarte subtil. Chiar și Dumnezeu a făcut om, va mai întâi scoate mulțimea care făcea gălăgie în casa lui Iair, unde era fetița lui. Mai întâi va scoate și apoi o va trezi. Și noi avem impresia că am ajuns, pentru că suntem în Nou Testament, în Nou Legământ, suntem imuni, nu ne mai afectează mediul înconjurător. Chiar când mergeam pe jos, picioarele nu ating pământul. Da, în imaginația noastră, în realitate nu este așa. Picioarele ating pământul și îți zic, mediul te influențează. Uneori tangibil, uneori subtil, dar te influențează. Locul te influențează. Intri într-un centru comercial, ești sub o anumită influență. Intri într-un restaurant, dar e subtil.
Dar oamenii au studiat asta. Oamenii de știință au studiat, au și dovezi cum suntem influențați de acest lucru. Dar e naivitatea noastră și mândria noastră care ne face zice, nu, pe mine nu mă influențează, nu-mi face nimic. Un om de știință o să râdă. Pentru că o să zică, nu, cifrele spun altceva. Cifrele spun clar că mediul, cum este aranjat și așa mai departe, te influențează. Deci hai să nu fim, e bine să fim spiritual, dar să avem grijă să hiperspiritualizăm lucrurile. Nu, pentru că nu, contează. Că ești încă un om pe pământ, contează mediul care îl alegi, contează atmosfera. Faptul că vei fi în contexte care nu sunt favorabile, nu zic atunci să nu faci. Nu. Chiar când contextul nu e favorabil, roagă-te, citește Scriptură, faci ce ai de făcut. Dar să nu recunoaștem că mediul poate ajuta sau să nu ajute, mi se pare că nu este neapărat o concluzie sau o gândire înțeleaptă. Dumnezeu să te binecuvinteze.